ziua, dragii mei! Astăzi o să vă arăt cum se face o steluță. Voi puteți să o faceți de ce culoare vreți, dar eu o să o fac cu galben. Mai întâi, dacă vreți să faceți steluța, mai întâi o să vă trebuiască o igliță și niște elastice de care culoare vreți voi. Mai întâi, luăm un elastic și îl dăm de 4 ori. Așa. Vedeți? După aia, luăm 2 elastice și dăm elasticul dat de 4 ori pe astea două. Vedeți? Așa. Îl dăm aici puțin, după aia îl îndoim și îl punem aici. Așa. După aia mai luăm 2 elastice și mai luăm 2 elastice, le punem pe igliță și dăm tot ce am făcut până acum pe astea două. Așa. Bun. Îndoim și punem la loc. Așa. Bun. Trebuie să facem 5 chestii dintre astea. Așa că o ducem ultima aici. Și mai trebuie să facem 4. O gumiță, o dăm de 4. Deci, o gumiță, luăm încă 2 gumițe și dăm astea. Deci, dăm asta 4 de asta. Așa. Așa. Deci, ați făcut așa. E bine, mai trebuie să luăm 2 gumițe. Așa. Și îndoim și punem la loc. Așa. Mai trebuie să facem 3. Și după aia o să ne iasă steluța. Așa. Luăm o gumiță. O dăm de 4 ori. Așa. Și dăm asta 4 peste astea două. Gumița de 4, astea două. Cum am făcut la celelalte. La mine va fi puțin mai greu, pentru că eu le am de mult și alunecă mai greu. Așa. Luăm 2 gumițe, le punem pe igliță, așa, și dăm tot ce am făcut până acum, așa. Bun. Mai trebuie să facem 2 de astea. Așa că luăm o gumiță, o dăm de 4 ori. Luăm două gumițe, le punem pe igliță. Așa.
îndoim și punem la loc. Așa. Bun. Mai luăm două gumițe, le dăm tot ce am făcut până acum, îndoim și punem la loc. Așa. Voi puteți să faceți steluța și cu 4, și cu 3, și cu 2, și cu 1, dacă vreți. Dar cu una nu o să iasă nimic, vă zic eu. Cu 2 o să iasă. Stați puțin, am greșit. Trebuie să luăm o gumiță, o dăm de 4 ori. Așa. Deci, uitați. Așa. După aia luăm 2, le punem pe igliță și dăm tot ce am făcut până acum pe astea 2. Așa. Îndoim și punem la loc. Mai trebuie 2 gumițe. Le punem pe igliță. Așa. Dăm tot ce am făcut până acum pe astea 2, îndoim și punem la loc. Ok. După ce ați făcut astea 5, luați un elastic. Da. Și dați toate astea 5 pe elasticul ăsta. Va fi puțin cam greu. Trebuie să fiți atenți, concentrați, cum sunt eu. Că m-am chinuit mult să fac astea. Da, iar acum mie mi s-au dărâmat astea, nu chiar atent. Cum ziceam. Așa că trebuie să le pun din nou. Vă rog să nu vă supărați pe mine. Că este cam greu și nici eu nu sunt prea concentrată și uneori și îmi trebuie uneori ajutor. Ok. Vă rog, nu vă sperați pe mine. Așa că... Bun. Mi-a ieșit un elastic de la acesta. Ok. Pe aceasta eu trebuie să o stric, pentru că nu mi-a ieșit bine. Vă rog să nu vă supărați. O să vă învăț imediat cum se face asta. Aceasta. Drăguță. Așa. Așa. Bun. Deci, ați făcut și voi astea 5. După aia luați o gumă și le dăm astea 5. Cum am zis. Poate voi reușiți, dar eu am mai făcut steluțe de astea de mult. Am făcut multe trifoiuri cu 4 foi. Și da. Deci dacă vreți să aflați cum se face un trifoi, o să fac eu un videoclip cu un trifoi.
Așa. Așa. Deci, după ce ați făcut toate astea, așa, vedeți așa, luați asta și o dați așa. Și vă iese cum am făcut eu atunci. Da, după aia le aranjăm aici puțin, așa. Luăm o gumă, nu, prima, ne luăm pe deget, așa. După aia, vedeți gumița aceasta care am luat eu? O dăm așa și ne ieși steluța. Ba-bam! O steluță. Dacă făceam cu 4, ieșea așa, ca un trifoi cu 4 foi. Vă mulțumesc că v-ați uitat la tutorialul meu și vă mai aștept la altele. La revedere!